Bubu. Bubu. Și ce mi-ai făcut? Ia zi. Ce mi-ai făcut? Ia povestește-mi, mami. Ha, Bubu. Gata, s-a terminat povestea? Te uiți la televizor? Te uiți la televizor? Da? Zi, mami. Hai, zi. Hai, mama. Bubulete? Da? Și ce mai există acolo? Pe cine ți-ești tu? Pe cine ți-ești tu, mami? Pe cine ți-ești tu, mami? Da. Căcăc. Îngăcăcăc. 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 Da, că noi vorbim. Da, noi încercăm. Numai că n-am dințisori, mami. Nu am dințisori și de-aia nu mă poți tu înțelege. Tu nu mă poți înțelege. Dar aici am probleme mari de rezolvat. Da. Nu, Bubu? Da. Ia zi, aia nu faci bine, aia nu faci bine. Da. Și mai ce? Ia zi tu. Ia zi tu. Bubu, ma. Ce face mami? Ce face mami? Da. Țuculecă. Da. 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 Ma. Hai, îmi dai un pupic? Îmi dai un pupic? Nu-mi dai un pupic? Te pup mami, te pup mami de picioruțe? Te pup mami de picioruțe? Așa. Ce picioruț bunuț! Da, că avem picioruț leca. Avem un picioruț leca. Da, și de aici te pup mami de aici. Da. Te mângâie un pic pe spate. Te mângâie un pic pe spate, mami, da. Bă, dinozaur, ce ești tu mic? Ești un dinozaur T-Rex.
Mic. Da. Da.